Bine v-am regăsit! Vom începe să studiem astăzi unul dintre cele mai citite, cele mai studiate, cele mai dezbătute capitole din cartea Apocalipsei, și anume capitolul 13. Capitolul acesta este un capitol foarte important pentru că în acest capitol ne sunt prezentați actorii principali care vor contribui la impunerea acelui semn al fiarei despre care cu siguranță am auzit fiecare dintre noi. În această ocazie vom vorbi despre prima fiară din Apocalipsa 13, și anume fiara Anticrist, iar la un moment dat vom vorbi și despre a doua fiară din capitolul 13, numită în Apocalipsa și prorocul mincinos, acea fiară care va ajuta foarte mult și va contribui foarte mult la implementarea acestui program de impunere a semnului fiarei în toată lumea. Vă invit să citim la început din Apocalipsa, capitolul 13, de la versetul 1 până la versetul 10. Aici se vorbește despre prima fiară sau așa numita fiară Anticrist din Apocalipsa. Spune Ioan așa: apoi am stătut pe nisipul mării și am văzut ridicându-se din mare o fiară cu 10 coarne și 7 capete, pe coarne avea 10 cununi împărătești și pe capete avea nume de hulă. Fiara pe care am văzut-o semăna cu un leopard, avea labe ca de urs și o gură ca o gură de leu. Balaurul i-a dat puterea lui, scaunul lui de domnie și o stăpânire mare. Unul din capetele ei părea rănit de moarte, dar rana de moarte fusese vindecată și tot pământul se mira după fiară. Și au început să se închine balaurului, pentru că dăduse puterea lui fiarei. Și au început să se închine fiarei zicând: cine se poate asemăna cu fiara și cine se poate lupta cu ea? I s-a dat o gură care rostea vorbe mari și hule și i s-a dat putere să lucreze 42 de luni. Ea și-a deschis gura și a început să rostească hule împotriva lui Dumnezeu, să-i hulească numele, cortul și pe cei ce locuiesc în cer. I s-a dat să facă război cu sfinții și să-i biruiască. Și i s-a dat stăpânire peste orice seminție, peste orice norod, peste orice limbă și peste orice neam. Și toți locuitorii pământului îi se vor închina, toți aceia al căror nume n-a fost scris de la întemeierea lumii în cartea vieții mielului care a fost junghiat. Cine are urechi să audă, cine duce pe alții în robie, va merge și el în robie. Cine ucide cu sabia, trebuie să fie ucis cu sabie. Aici este răbdarea și credința sfinților. Așa cum spuneam, în această primă parte a capitolului 13 din Apocalipsa este vorba despre fiara numită Anticrist. Este vorba despre cel mai mare vrășmaș al poporului lui Dumnezeu din era creștină. Acel vrășmaș al cărui semn în cele din urmă va fi impus cu forța în toată lumea, și așa cum am citit în acest text din Apocalipsa, în cele din urmă toți locuitorii pământului îi se vor închina acestei fiare, toți aceia a căror nume n-a fost scris de la întemeierea lumii în cartea vieții mielului care a fost junghiat. Vreau să recitim primele două versete și să încercăm să identificăm în istorie această fiară, care are câteva semnalmente observate de către Ioan și despre care Ioan ne scrie. Vom reciti Apocalipsa, capitolul 13, versetele 1 și versetul 2.
Spunea Ioan, apoi am stătut pe nisipul mării și am văzut ridicându-se din mare o fiară cu 10 coarne și 7 capete, pe coarne avea 10 cununi împărătești și pe capete avea nume de hulă. Fiara pe care am văzut-o semăna cu un leopard, avea labe ca de urs și gură ca o gură de leu. Balaurul i-a dat puterea lui, scaunul lui de domnie și o stăpânire mare. Primul lucru pe care îl vede Ioan este faptul că balaurul acesta este pregătit ca să-i dea fiarei acesteia puterea lui, scaunul lui de domnie și o stăpânire mare. Și la începutul versetului 1 Ioan spune, după traducerea Cornilescu din care am citit, apoi am stătut pe nisipul mării și am văzut ridicându-se din mare o fiară. Însă, cele mai multe manuscrise grecești pe care le avem redau puțin diferit acest verset sau prima parte a versetului 1 din Apocalipsa 13. După altele versiuni, această primă parte, apoi am stat pe nisipul mării, face parte de fapt din capitolul 12 și ar fi versetul 18 din capitolul 12. Cele mai multe versiuni redau în felul acesta începutul versetului 1 din Apocalipsa 13 și vreau să privim la câteva traduceri care chiar traduc în felul acesta în limba română. În grecește este Apocalipsa 12 cu 18, însă în românește, în Cornilescu, este Apocalipsa 13 cu 1. Spre exemplu, o primă traducere la care mă refer, apoi a stat pe nisipul mării. Și traducerea aceasta o găsim în Biblia, nouă traducere tipărită în anul 2006. O altă versiune, o altă traducere în limba română, și el a stat pe nisipul mării. Noul Testament și Psalmii, traducerea CLV, tipărită în anul 1993. De asemenea, Biblia sinodală sau Biblia ortodoxă, și a stat pe nisipul mării, așa cum am spus, Biblia sinodală tipărită în anul 1988. Cu alte cuvinte, nu Ioan este acela care stă pe nisipul mării să observe ce urmează să se întâmple, ci balaurul este văzut de către Ioan stând pe nisipul mării și așteptând să se ridice această fiară din mare prin care el va lucra în continuare și căreia îi va da în cele din urmă, așa cum am citit, scaunul lui de domnie, puterea lui și o stăpânire mare. Iar prima parte a versetului 1 din Apocalipsa 13 face legătură cu ultimele versete din Apocalipsa 12 și ne dăm seama că este o istorie continuă, nu există întrerupere între capitolul 12, capitolul 13, iar dacă în ocaziile trecute am vorbit despre faptul că balaurul acesta, Satana, mâniat pe rămășița femeii și pe femeie, va merge să facă război cu rămășița seminției ei sau a seminței ei, aici în Apocalipsa 13 Dumnezeu ne descoperă prin cine și în ce fel va face balaurul război cu această rămășiță a Bisericii lui Dumnezeu. Dacă ne uităm din nou la descrierea acestei fiare, primul lucru pe care îl observăm este faptul că această fiară este făcută, este construită, este creată după chipul și asemănarea balaurului. În Apocalipsa 12, balaurul cel mare, balaurul cel roșu, este văzut de către Ioan, prezentat ca având 7 capete și 10 coarne. Iar fiara aceasta din Apocalipsa 13, prin care lucrează balaurul, căreia balaurul îi dă autoritate, putere,
fiara aceasta seamănă leit, este o copie, este o reprezentare fidelă a caracterului balaurului, a trăsăturilor balaurului, pentru că și fiara aceasta, care este de data aceasta o referire la puteri pământești, fiara aceasta seamănă cu acela care este în spatele ei, adică cu balaurul, cu Satana, pentru că și ea are 7 capete, 10 coarne. Acesta este primul aspect pe care îl observăm și înțelegem încă o dată că puterile pământești care se lasă influențate de către cel rău sunt uneltele prin care el lucrează pentru a-și împlini planurile și pentru a lupta împotriva poporului lui Dumnezeu. Se spune despre fiara aceasta că seamănă cu un leopard, că are labe ca de urs, are o gură ca o gură de leu și acestei fiare balaurul îi dă puterea lui. Dacă ne amintim, există un loc în Scriptură în care se vorbește din nou despre fiare și am înțeles într-o ocazie trecută că fiara înseamnă o putere politică sau politico-religioasă pământească, înseamnă o putere statală. Fiare cu asemenea semnalmente mai găsim într-un loc din Scriptură care are legătură cu ceea ce vede Ioan aici în Apocalipsa și pe care de fapt Apocalipsa se bazează într-o mare măsură, iar Apocalipsa nu poate fi înțeleasă corect, în special capitolul 13 nu poate fi înțeles corect dacă nu clădim pe Daniel capitolul 7, pentru că despre acest capitol este vorba. Întâlnim pardosul sau leopardul, întâlnim ursul aici, întâlnim leul și sunt semnalmente care seamănă cu toate aceste fiare, cu toate aceste animale. Vreau să citim în Daniel 7, prima dată de la versetul 2 până la versetul 7, Daniel spune așa: Daniel a început și a zis: în vedenia mea de noapte am văzut cum cele 4 vânturi ale cerurilor au izbucnit pe marea cea mare și 4 fiare mari au ieșit din mare, deosebite una de alta. Cea dintâi semăna cu un leu și avea aripi de vultur. M-am uitat la ea până în clipa când i s-au smuls aripile și sculându-se de pe pământ, a stat drept în picioare ca un om și i s-a dat o inimă de om. Și iată că o a doua fiară era ca un urs și stătea într-o rână, avea 3 coaste în gură între dinți și s-a zis: scoală-te și mănâncă multă carne. După aceea m-am uitat mai departe și iată o alta ca un pardos sau un leopard, care avea pe spate 4 aripi ca o pasăre. Fiara aceasta avea și 4 capete și i s-a dat stăpânire. După aceea m-am uitat în vedeniile mele de noapte și iată că era o a 4-a fiară, nespus de grozav de înspăimântătoare și de puternică, avea niște dinți mari de fier, mânca, sfărâma și călca în picioare ce mai rămânea, era cu totul deosebită de toate fiarele de mai înainte și avea 10 coarne. Și iată că întâlnim aici aceste semnalmente pe care le găsim și în cartea Apocalipsa. Prima fiară din cartea lui Daniel, capitolul 7, reprezintă, așa cum sunt de acord majoritatea interpreților, reprezintă acest leu cu aripi sau prima fiară din Daniel 7, Imperiul Babilonian, iar fiara Anticrist din Apocalipsa 13 moștenește de la imperiul acesta gura ca de leu. Gura fiarei din Apocalipsa 13 este ca de leu. Dacă ne uităm la a doua fiară din Daniel capitolul 7, este ursul cu 3 coaste în gură, este un simbol sau o reprezentare
a Imperiului Medo-Persan, care a urmat după Imperiul Babilonian, reprezentat de leul cu aripi, iar fiara Anticrist din Apocalipsa 13 are labe ca de urs. Dacă mergem la a treia fiară din Daniel 7, este vorba despre leopardul sau pardosul cu 4 aripi. A treia fiară din Daniel 7 este un simbol al Imperiului Greciei sau macedonian, iar fiara din Apocalipsa, fiara Anticrist, seamănă cu un leopard sau cu un pardos, așa cum ne spune Ioan. Însă, ceea ce ne descoperă Daniel nu se termină aici. El spune în versetul 8 și versetul 11: m-am uitat cu băgare de seamă la coarne și iată că un alt corn mic a ieșit din mijlocul lor, este vorba despre fiara a patra cu 10 coarne, și dinaintea acestui corn au fost smulse 3 din cele dintâi coarne. Și cornul acesta avea niște ochi ca ochii de om și o gură care vorbea cu trufie. Și versetul 11: eu mă uitam mereu din pricina cuvintelor pline de trufie pe care le rostea cornul acela, m-am uitat până când fiara a fost ucisă și trupul ei a fost nimicit și aruncat în foc ca să fie ars. A patra fiară din Daniel capitolul 7, care corespunde cu fiara aceasta din Apocalipsa 13, este un simbol al Imperiului Roman care a urmat Imperiului Greciei și a avut o influență mare în dreptul poporului lui Dumnezeu. Fiara aceasta, a patra, care este fiara Anticrist din Apocalipsa 13, este continuarea imperiilor anterioare, Babilon, Medo-Persia și Grecia. Însă Daniel observă în cartea lui și în viziunea pe care o are că dintre coarnele, cele 10 coarne ale fiarei a patra, se ridică la un moment dat un corn mic care are ochi de om, gură de om, vorbește cu trufie, are o înfățișare mai mare decât celelalte coarne și începe să hulească pe Dumnezeu, să spună cuvinte mari împotriva lui Dumnezeu, iar dacă ne uităm cu atenție, vom observa că acest corn mic din Daniel, capitolul 7, și fiara Anticrist din Apocalipsa 13 sunt una și aceeași entitate istorică. Pentru că toate detaliile care ni se spun despre fiara din Apocalipsa 13 se suprapun peste detaliile pe care le citim despre cornul cel mic din Daniel, capitolul 7, se ridică din Imperiul Roman, este o continuare a celorlalte 3 imperii care au fost înainte, se ridică în Evul Mediu, așa cum vedem aici atunci când Roma ca imperiu se destramă, însă prin cornul cel mic, fiara aceasta reușește să trăiască, să supraviețuiască până la sfârșitul timpului, până la revenirea Domnului Hristos, când pur și simplu trupul ei va fi aruncat în foc și va fi ars. Fiara aceasta, de fapt cornul mic din Daniel 7, care este corespondentul fiarei din Apocalipsa 13, va fi în deplinătate putere politică, statală, atunci când vine Domnul Iisus a doua oară. Iar dacă ne referim la cele 10 coarne, 7 capete, 10 coarne ale fiarei din Apocalipsa, cele 10 coarne sunt o referire la ceea ce se va întâmpla la sfârșit, la acea nouă ordine mondială care va fi instituită în cele din urmă, așa cum am mai citit în Apocalipsa
17 și vreau să citim din nou acele texte din Apocalipsa, capitolul 17, versetele 12 și 16. Cele 10 coarne pe care le-ai văzut sunt 10 împărați care n-au primit încă împărăția, ci vor primi putere împărătească timp de un ceas împreună cu fiara, și este vorba despre fiara aceasta din Apocalipsa 13, fiara Anticrist. Iar în versetul 16 ni se spune din nou: cele 10 coarne pe care le-ai văzut și fiara o vor urâ pe curvă sau pe desfrânată, o vor pustii și o vor lăsa goală, carnea i-o vor mânca și o vor arde cu foc. Este vorba tot despre finalul puterii pământești a fiarei Anticrist. De asemenea, în Apocalipsa 19, cu versetul 20, din nou ni se vorbește ca în Daniel, capitolul 7, despre sfârșitul Anticristului, sfârșitul cornului mic din Daniel, capitolul 7, și Ioan spune așa: și fiara a fost prinsă, este vorba de fiara din Apocalipsa 13, și împreună cu ea a fost prins prorocul mincinos care făcuse înaintea ei semnele cu care amăgise pe cei ce primiseră semnul fiarei și se închinaseră icoanei ei. Amândoi aceștia, adică fiara Anticrist și prorocul mincinos care promovează fiara aceasta în lume și interesele ei, amândoi aceștia au fost aruncați de vii în iazul de foc care arde cu pucioasă. Ceea ce înseamnă că fiara aceasta va fi în lume la revenirea lui Isus, va stăpâni lumea și în deplinătatea puterii ei și a viețuirii ei pe scena lumii acesteia va fi prinsă de către Domnul Hristos și va fi aruncată în iazul de foc, ceea ce înseamnă distrugere finală, distrugere eternă, pentru că iazul de foc, spune Apocalipsa, este moartea a doua. Cele 10 coarne împreună cu fiara, la final de tot, atunci când Domnul Hristos este gata să vină, se vor răzbuna pe femeie, adică pe închinarea falsă, bisericile care au condus oamenii în rătăcire și au fost înșelați oamenii să primească semnul fiarei, așa cum am citit în Apocalipsa 19 cu versetul 20. Fiara aceasta va fi aruncată în foc, va fi distrusă și în felul acesta va dispărea pentru totdeauna. Atunci când am vorbit despre capetele și despre coarnele balaurului ale satanei în Apocalipsa 12, am făcut o listă a celor 7 capete și a celor 10 coarne. Am înțeles că este vorba despre toate imperiile, toate împărățiile prin care a lucrat, lucrează și va lucra Satana de-a lungul istoriei și va lupta prin ele împotriva închinătorilor adevărați a lui Dumnezeu. Și am înțeles atunci și vreau să revenim, să ne reamintim acea listă. 7 capete. Primul este primul imperiu care a prigonit poporul lui Dumnezeu, unde de fapt se și formează poporul lui Dumnezeu. Este vorba despre Egipt. Acolo începe istoria lui Israel ca popor al lui Dumnezeu. După Egipt, o altă putere politică vrășmașă poporului lui Dumnezeu, închinarea adevărată, a fost Asiria, capul al doilea, capul al treilea, Babilonul. Deja venim în timpul lui Daniel și vorbim despre cele 4 fiare din timpul lui Daniel înainte. Babilon, capul al treilea, Medo-Persia, capul al patrulea, Grecia, Imperiul Greciei, capul al cincilea, Roma păgână și papală, Roma, fiara a patra, continuând să trăiască prin cornul cel mic, Roma papală, așa cum vom vedea în prezentările ulterioare, Imperiul ateismului, comunismul,
ceea ce s-a ridicat în lume la Revoluția franceză. Am vorbit atunci când am studiat capitolul 11 despre fiara care se ridică din adânc, acea fiară care a făcut război cu cei doi martori ai lui Dumnezeu, cu Sfânta Scriptură, cu creștinismul, iar a opta conducere de data aceasta va fi o conducere mondială. Fiara va reuși să stăpânească tot pământul, așa cum am citit, și toți locuitorii pământului îi se vor închina, cu excepția acelora care au înscris numele în Cartea Vieții. Este vorba despre noua ordine mondială despre care se vorbește de mult, care va avea, conform descoperirii Apocalipsei, 10 zone administrative, cei 10 împărați care la final vor da toată puterea lor fiarei Anticrist pentru ca ea să fie adorată în toată lumea. Acestea sunt cele 7 capete și 10 coarne pe care le are balaurul și pe care le are și această fiară care este chipul și asemănarea balaurului în lumea aceasta. Spunea Ioan în versetul 2, ultima parte, că balaurul, care a așteptat să se ridice fiara aceasta din mare, adică să apară pe scena istoriei, balaurul i-a dat puterea lui, i-a dat scaunul lui de domnie și i-a dat o stăpânire mare. De fapt, se face trecerea de la Roma păgână, de la Imperiul Roman, la Roma papală, la Roma creștină, și istoria descrie foarte frumos și aproape folosind aceleași cuvinte pe care le găsim în cartea Apocalipsa, cum s-a făcut transferul acesta între Roma păgână și Roma papală atunci când Imperiul Roman de apus s-a destrămat ca urmare a invaziilor barbare. Am vorbit mai mult despre aceste lucruri atunci când am studiat despre primele 4 trâmbițe din Apocalipsa. Vreau să vedem ce spun istoricii despre transferul acesta de putere, pentru că balaurul îi dă fiarei puterea lui, scaunul lui de domnie și o stăpânire mare. Puterea lui, el este acela care este în spatele acestei puteri, scaunul lui de domnie, tronul lumii era la Roma și acela era tronul Satanei, așa cum la Ierusalim, cum am spus într-o altă ocazie, cei care stăteau pe tron la Ierusalim, regii lui Israel la Ierusalim stăteau pe tronul lui Dumnezeu, tronul regal de la Ierusalim era tronul lui Dumnezeu, așa este numit în Biblie. La fel, cei care sunt de partea cealaltă, prin care lucrează cel rău, care reprezintă interesele celui rău, care este stăpânul lumii acesteia, așa cum se pretinde el, stau pe tronul balaurului, iar tronul acesta, în perioada aceasta despre care vorbim, fiara a patra, era Roma. Și balaurul, Satana, face transferul acesta de la Roma păgână la Roma papală. Vreau să privim la câteva lucruri pe care le spun istoricii. Spre exemplu, Gregorovius, un istoric citat de Claudio Rendina în cartea lui Papii, Istorie și Secrete, la pagina 116, spune astfel: scăpând de împăratul din Occident, da, Imperiul Roman din Occident care cade, papalitatea și-a început ascensiunea și Biserica Romei a crescut puternică peste ruine, înlocuind imperiul. În momentul în care acesta se prăbușea, ea era deja un organism solid și impunător pe care soarta tragică a lumii antice nu putea să o atingă, mai mult chiar umplând golul creat prin această dispariție. Și cât de frumos descrie acest istoric. Un alt citat dintr-o carte de istorie: Imperiul Roman a dezvoltat un sistem de guvernare imperial și provincial
care urma să servească drept model pentru organizarea bisericii creștine. Acest imperiu în descompunere, după un concurs inutil cu creștinismul, urma să devină slujitorul său. Biserica universală sau catolică, puternică, a fost puțin mai mult decât Imperiul Roman botezat. Roma a fost transformată și convertită. Însăși capitala Imperiului Vechi a devenit capitala Imperiului Creștin. Funcția lui Pontifex Maximus, adică mare preot în păgânismul roman, a fost continuată în cea a papei, care tot așa se consideră până astăzi mare preot, Pontifex Maximus. Caracterul profund religios al romanilor pe de o parte și religia inadecvată și degenerată pe care o dețineau pe de altă parte au fost forțe pozitive și negative care au permis bisericii creștine să facă cuceriri rapide ca teritoriu și ca număr. Chiar și limba romană a rămas limba oficială a bisericii romano-catolice de-a lungul veacurilor. Din ruinele Romei politice s-a ridicat marele imperiu moral în făptura uriașă a bisericii romane. Spune Alexander Flick în cartea sa Ridicarea bisericii medievale, la pagina 148-150. Da, Roma păgână face loc Romei papale. Roma păgână este înlocuită cu Roma papală. Balaurul predă prin Roma păgână scaunului de domnie, puterea lui și o stăpânire mare. Sistemul papal care se naște pe ruinele Imperiului Roman, sistemul acesta care se ridică, cornul acesta care crește nespus de mult, este fiara aceasta anticrist din Apocalipsa 13. Profeția ne dă mai multe detalii despre fiara aceasta și vom vedea că fiecare detaliu vine să completeze înțelegerea aceasta și imaginea aceasta, pentru că Dumnezeu dorește să știm cine este vrășmașul închinării adevărate. Vă aștept data viitoare să continuăm să studiem despre semnele acestea care ne ajută să identificăm această fiară anticrist de temut despre care vorbește cartea Apocalipsa. Până atunci, Dumnezeu cu noi. Amin.